Frumoși mei tauri, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus, etalarea cu mesaje de la cărțile Oracol. Nu mai pierdem timpul, știm despre ce e vorba în această etalare. Bonusul lunii februarie, bineînțeles, am reușit să vin mai devreme, ca așa, cum trebuie să fie, da? Bun, singurul lucru pe care vreau să îl transmit este ca fie ca aceste mesaje să ajungă la cât mai multe persoane, ok, care au nevoie de ele. Au sărit două cărți, le vom lua. Știți că eu mă las ghidată. Prima carte care s-a întors pe față, ea așa, când a sărit, este Trădare. Și a doua carte este Nu. Wow! Foarte tare. Hai să mai scoatem o carte. Deci vreau să spun, fie ca aceste mesaje să ajungă la cât mai multe persoane care au nevoie să le audă. Și avem dezlipește-te sau renunță, aș spune. Aici avem turnul. Acest mesaj e numărul 16, care este în tarotul universal, să spunem așa, sau clasic, reprezintă turnul. Este vorba despre a renunța la ceva. Putem să vorbim despre ideea unei trădări. Pentru unii dintre voi avem toleranță. Ori este vorba despre două variante, ca întotdeauna. Unii dintre voi, dacă sunteți tentați să trădați, vi se spune nu. Renunță la ideea asta tâmbită de a trăda. Trădare, atenție, nu vorbim doar din punct de vedere al relațiilor, vezi, Doamne, că am o tentație sau sunt tentată să intru într-o aventură. Nu e doar despre asta. Trădarea este foarte bine explicată aici. În această imagine avem o mână cu o farfecă care taie o funie pe care merge o persoană. Trădătorul este întotdeauna acela care taie craca de sub picioare celuilalt, ca lui să fie bine într-un fel sau altul. Dacă există tentația, da, într-un mod egoist, fiecare dintre noi vrem să ne fie bine nouă, însă nu putem să folosim acest egoism în detrimentul celuilalt. Ăla se numește trădător. Așadar, dacă ești tentat să trădezi pe cineva, nu o face. Asta este mesajul. Chiar dacă poate tu crezi că merită să fii un trădător pentru că ai tăcut și ai înghițit, ai tolerat foarte multe rahaturi, aici turnul se spune vei avea mai mult de pierdut tu. Renunță la acea idee tâmpită care ți-a intrat în cap, în cazul în care este despre asta. Și a doua variantă care îmi atrage atenția este: dacă tu ai fost cel care întotdeauna ai fost trădat de ceilalți, e ca și cum ți se spune trezește-te, turnul, da? Și renunță la toate acele persoane, nu trădării, renunță la persoanele care ai tăcut, le-ai înghițit toate măgăriile, doar din cauza că, ce știu eu, să fie bine sau nu, fiecare cu povestea lui, da? Însă aici e vorba despre nu. Pune piciorul în prag, pune odată o limită acelora care ți invadează teritoriul, care te trădează și tot timpul te mint și tu știi, da? Pentru că pe trădători îi știm foarte bine sau îi mirosim de la 100 de metri. Învață să te desprinzi de acele persoane și de hai să spunem, acel nărav de a tolera. Taurul e foarte rezistent din toate punctele de vedere. El rezistă până când îl îngenunchează. Dar nu, Taurul trebuie să înveți. Dragă Taur, Uranus te părăsește în curând. 7 ani a stat la tine acasă ca să-ți schimbe percepția despre anumită mentalitate de siguranță și de stabilitate. Nu tot ceea ce tu consideri stabil, celălalt consideră la fel de important.
Trebuie să schimbi mentalitatea asta, încearcă Uranus turnul. Da, mergem la același subiect. Uranus asta încearcă să facă. A încercat 7 ani să schimbe mentalitatea Taurului. Pentru că de-aia Taurul suportă, de-aia Taurul ajunge să fie trădat, de-aia Taur, pentru că nu știe să spună nu. Nu știe să spună nu mai pot, gata, până aici, renunț. Uranus se pregătește să plece. Cred că, dacă nu mă înșel, la începutul lui mai va intra în Gemeni. Până în mai mai aveți timp să faceți acest proces de a face curățenie, da? Turnul a face curățenie între persoanele care vedeți că constant vă trădează, sau a face tu o schimbare de mentalitate în cazul în care tu ești trădătorul. Ajunge cu egoismul nesănătos în care doar pentru tine vrei, doar tu vrei să-ți fie bine. Niciun taur nu e ca celălalt, de aceea întotdeauna dau 2 variante. Există persoane care nu vor mai tolera. Aici avem un nu. Probabil că o să vezi câte refuzuri primești în cazul în care tu ești trădătorul, da? Vei vedea cât de multe pierderi vei avea în viața ta. Și aici, în această carte a toleranței, acum mi-a atras atenția, avem amprentele unor palme. La fel ca și cum ar zice stop această carte. Așa că, într-un fel sau altul, aș spune că pentru cei care sunt trădători, viața sau persoanele din jurul lor vor renunța la ei și le vor pune foarte multe limite. Din aceste de cărți a sărit o carte și o vom lua pentru că vrea să ne spună întotdeauna ceva dacă sare. 10 de cupe. 10 de cupe este cartea, hai să spunem, ambientului cald, este cartea căminului. 10 de cupe ne arată atmosfera din familie care trebuie să fie caldă și așa mai departe, și mesajul este ok, dar uneori chiar sunt curcubeie și zâmbete. Acest mesaj încearcă, eu le-am tradus mot-a-mot, pentru că aici le-am în engleză, eu nu le-am cu engleza, nu le mai am uitat. Însă aici vorbim despre faptul că acest mesaj încearcă să transmită că viața este frumoasă, indiferent dacă, hai să spunem așa, pentru cei din a doua variantă, cei care nu sunt trădători, ce sunt cei care sunt trădați întotdeauna. Pentru cei care sunt trădători, hai să începem cu ei. Pentru cei care sunt trădători, 10 de cupe ne arată faptul că probabil niciodată n-ai putut să vezi nimic bun în familia ta. Pentru că ai încercat tot timpul să fii egoist, să-ți fie ție bine. Și aici vorbim despre faptul că ai avut parte, sau poate chiar încă mai ai familia lângă tine și ți se spune să termini și să nu mai continui să trădezi acele persoane dragi care poate te întâmpină cu un zâmbet pe față și tu le tai ața de sub picioare. Acum, pentru cei din a doua variantă, care vi se spune să nu mai acceptați trădători în jurul vostru, acest mesaj al 10 de cupe e ca și cum vi se spune că să nu-ți pierzi niciodată speranța, că nu vei mai întâlni o persoană cu care să fii fericit sau lângă care să fii fericit. Nu toată lumea este o trădătoare în această viață, sau nu toată lumea te va trăda. Vei găsi persoana potrivită sau persoanele potrivite, pentru că 10 de cupe implică mai multe persoane, da? Lângă care să te simți lângă care să simți că aparții, îmi vine să zic.
Avem 10 de monede, 10 de cupe, 10 de monede, dragii mei. Aici vorbim despre ambele cărți, sunt cărțile relațiilor, cărțile familiei, cărțile abundenței și a fericirii pe care ne-o dorim cu toții. A avea totul este diferit pentru fiecare dintre noi. Pentru cei din prima variantă există opțiunea să nu vă simțiți satisfăcuți niciodată. Tot timpul încercați să vă fie bine vouă și nu vă satisface nimic din ceea ce aveți, nu vă convine nimic din ceea ce de la persoanele de lângă voi, ca și cum nu-ți lipsește absolut nimic, dar nu-ți convine absolut nimic. Și aici avem o mare, mare, mare contradicție. Poate că e momentul să te trezești și să observi de ce ești flămând, de ce nu ești satisfăcut niciodată. Pentru că nu-ți lipsește nimic, omule, aici. Pentru cei din prima variantă nu vă lipsește nimic. Hai să mai vedem o carte și apoi vorbim și despre cei din a doua variantă. Avem asul de monede. Wow, ce oportunitate de abundență. Aici nu vorbim doar despre bani, aici vorbim despre ce oportunitate de așezare, construcție și trezire pentru cei din prima variantă, bineînțeles. Îmi cer scuze, vin cu zechele, am avut o răceală și ai o mare oportunitate să vezi, să te observi și să vezi de ce, Doamne, nu reușești niciodată să fii satisfăcut. Pentru că nu-ți lipsește nimic. Ai casă, ai masă, ai familie, ai un job sau o afacere. De ce ești tentat atenție, de ce ești tentat să te autosabotezi? Pentru că poate nu e vorba despre, Doamne, sunt mare, mare egoist. Ești tentat să te autosabotezi, atenție, trezește-te la timp. La capătul cărților avem Marele Preot. Tradiția este importantă, dar nu trebuie să fie totul. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre faptul că, Doamne, așa am fost crescut, astea sunt credințele mele, ca niciodată să nu fiu satisfăcut, să vreau mai mult și mai mult și mai mult. Poate că vorbim despre o ambiție aici pentru cei din prima variantă, nu neapărat că ajung să fie atât de egoiști și de trădători. Poate da, poate asta ai învățat, asta ai preluat de la părinți, de la bunici, de la cine o fi că a fost, nu contează. Este un moment de trezire în care, ok, tu trebuie să vezi fiecare oportunitate care vine către tine, oportunitate care să te îmbogățească, oportunitate care să-ți aducă armonie, fericire, împlinire, tot ce vrei tu. Însă, nu în contextul de călcat pe cadavre, nu așa, ci cu, vezi aici Marele Preot, cu frică de Dumnezeu dacă vrei, nu știu de ce mi iese așa, nu știu. Știți că eu nu vorbesc de Dumnezeu sau de alte chestii religioase în contextul etalărilor, pentru că nu îi văd sensul. Pentru cei din a doua variantă, dacă voi sunteți cei care trebuie să puneți o limită, să nu mai să scoateți din viața voastră acei trădători despre care vorbeam, nu vă pierde speranța, așa cum am spus la început, nu vă pierde speranța în a vezi, Doamne, că nu o să găsesc niciodată persoana cu care să fiu fericită și așa mai departe. Nu. Există toate șansele. Nu te trăda tu pe tine să nu-ți mai dai oportunități să te deschizi, da, la viață. Vorbim despre o nouă oportunitate, aici vorbim despre oportunități care vor veni către tine pentru a construi ceva solid. 10 de cupe, 10 monede, după cum am spus, în cărți ale relațiilor sau a stabilității din toate punctele de vedere.
Avem Marele Preot care ne vorbește despre căsătorie, însă aici se spune tradiția este importantă și este ok, însă nu este totul. Nu neapărat trebuie să ajungi să te recăsătorești. Cine zice că trebuie să spui pirostrile pe cap? Important este să ai parte sau să-ți dai parte, să-ți dai voie, da? Să-ți dai voie ca acele oportunități să apară în viața ta, deschizându-te tu. Și e ca și cum nu mai spune nu, domne, nu mai spune nu. Da? Nu-l mai lua pe nu în brațe, uite, această persoană este tristă. Ea zice nu, dar în sinea ei nu vrea să zică nu. De ce tu nu-ți dai voie? De ce tu ești propriul trădător în viața ta? Tu știi. Hai să vedem. Mai poate fi o variantă aici, că vedem contextul ăsta de 10-10, as de monede. Atenție în această perioadă să nu cumva să, nu știu, uite, să fie persoane din familie, pentru că 10-10 sunt cărțile familiei, 10 de cupe, 10 de monede în contextul ăsta. Cineva din familie, pentru unii dintre voi, care poate fi vorba despre o cerere sau, mă rog, un împrumut din punct de vedere financiar. Însă este o persoană care nu a fost corectă cu voi în trecut. Dacă voi ați mai dat bani împrumut unei persoane în trecut, persoane apropiate, poate fi sau nu din familie, poate fi un prieten, nu știu, da? Oricine, care tu consideri că e ca și cum ar fi familia ta. Și în trecut te-a trădat, aici se spune nu, e momentul să te trezești și să vezi că tu, oricât de mult ai încercat să ajuți această persoană, va continua să te trădeze din nou, adică probabil nu-ți va da bani înapoi sau nu știu, ai grijă să nu-ți bage sub nas ceva care să semnezi aici, 10 de cupe, 10 de monede, as de monede, totul are legătură cu o chestie, se poate interpreta ca fiind o chestie de genul ăsta. Dacă tu știi că ai fost trădat sau, mă rog, ai fost, domne, tu ai trecut, nu neapărat că ți-a făcut persoana asta, ai trecut prin chestii în viață. Ai simțit ce înseamnă trădarea, ai simțit ce înseamnă să stai craca de sub picioare, da? Nu este oare corect față de tine să stai în gardă și să vezi? Bă, chiar dacă e frate meu, stau așa și mă întreb și eu, da? Sau sora mea, sau ce știu eu, verișoara mea. Stau și mă întreb, băi, oare ia să încerc eu să fiu coerent într-un fel sau altul, da? Pentru că e posibil aici să existe o intenție de lasă-mă că mă duc la taurul ăsta, că el are, că taurul întotdeauna are, mă duc că el are și n-are el nevoie să-mi dau banii înapoi. Zic o tâmpenie, da? Însă, atenție! Hai să vedem o serie 3 cărți din Îngerii Iubirii. Poți să iubești fără frică, conversație cu inima deschisă și iubire necorespunzătoare. Nu știu dacă este în românește corect gramatical. Mesaje contradictorii. Fă un efort, ți se spune. Pentru cei care aveți o relație aici, este posibil ca să fie existat într-adevăr un sentiment de trădare, că a fost o aventură, că a fost altceva. A afectat, bineînțeles, orice sentiment de trădare afectează relația sau afectează unul dintre parteneri. Acum, pentru unii dintre voi care nu are, eu sper să nu fie pentru cât mai mulți dintre voi, cu toate că la început am spus că aceste mesaje să ajungă la cei care, doar la cei care au nevoie să le audă. Însă cei care ascultați, sper că această porțiune din etalare să nu fie pentru voi. Aici vorbim dacă a avut loc o trădare și nu doar o singură dată, pentru că aici avem mesajul toleranței.
Nu contează că ai fost tu, că a fost celălalt cel care a trădat. Aici e vorba despre o eliberare cu turnul. E ca și cum este vorba despre o limită, despre a spune basta, a spune gata și eliberare. Nu putem să continuăm să tolerăm. Pentru că aici avem mesajul iubire necorespunzătoare sau iubire neîmpărtășită. Unul dintre cei doi nu iubește, dragii mei. Nu știu, că ești tu și nu-ți iubești partenerul, că e partenerul care nu te iubește. Aici, de-aia continuă tot timpul să existe această trădare. Da. Tu poți să ții, tu poți să tolerezi sau ai putut să tolerezi pentru că, tradiția, marele preot, pentru că avem familie, 10 de cupe, pentru că avem casă, 10 de monede, pentru că am reușit, Domne, să strângem, nu știu câți bani, sau pentru că copiii, sau pentru că nu contează care sunt motivele. Aici vorbim despre unul dintre cei doi nu iubește. Dacă voi nu sunteți sinceri, conversație cu inima deschisă, dacă voi nu sunteți sinceri unul cu celălalt, să ziceți, băi, ok, dacă facem pactul ăsta să rămânem împreună, să se știe, Domne, că noi nu ne iubim. Da? Nu să știe vecinul, nu, sau familia, nu, să știm noi doi. Eu știu că nu mă iubești, sau poate nici eu nu te mai iubesc, că după atâtea trădări, ce știu eu, hai să vedem ce facem. Nu sunt, pentru că aici e vorba despre a renunța. Taurul nu va fi pregătit niciodată să renunțe la ceea ce are, mai ales dacă a construit. Ne înțelegem, da sau nu? Așadar, dacă ai nevoie de un pact pe care să-l faci cu celălalt sau să-l faceți între voi doi, dacă tot există trădare, hai să vedem, eu te trădez în felul meu, tu mă trădezi în felul tău, fiecare cu aventura lui, dacă nu vreți să renunțați la această relație. Nu unul să sufere și să fie victimă și să tolereze și celălalt să fie, șmecherul care se duce și face ce vrea buricul lui. Aici vorba despre, ok, dacă știm că nu există iubire, ce facem? Ori ne despărțim și ne vedem de viața noastră și ne căutăm fiecare familia pe care și-o dorește, poți să iubești fără frică, ți se spune, da? Și tu și celălalt, atenție, trebuie doar să fiți sinceri. Faceți un efort într-atât încât să deschideți subiectul și să spuneți, ok, dacă hotărâm să stăm împreună, hai să schimbăm regulile acestei relații. Ca să nu mai simțim că unul tolerează și celălalt se bucură. No. Da, poate sună foarte radical, dar mie așa e cum mi se pare corect. No? Așa e cum mi s-ar părea corect. Dacă aș fi în situația voastră și nu aș vrea să renunț la această relație pentru că am construit nu știu cât, hai, Domne, un pact, de ce nu? Acum, da, e greu să intre în chestia asta, să se accepte în concepțiile românești de viață, da. Pentru cei singuri, dragii mei, vi se spune, descotorosiți-vă odată de acea poveste în care ați fost trădați sau de acele povești pe care le-ați trăit, evenimente în care voi v-ați simțit trădați de foști parteneri, da? Vorbim de foste persoane cu care ai avut o relație. Am spus de la început, să nu moară niciodată speranța sau fii optimist și deschide-te către a cunoaște alte persoane pentru că ai toate șansele, inclusiv să te recăsătorești, da? Bagă-ți în cap că poți să iubești fără niciun fel de frică. Dă-ți voie pur și simplu doar să te deschizi. Taurul, odată ce a fost trădat, este foarte complicat pentru el să se mai deschidă. Pentru că e că poți, pentru că e un semn fix, pentru că da, înțeleg, ai fost trădat, ai suferit, ok. Și ce faci acum? Apoi crucești și te duci, că probabil ai, 30 și ceva de ani, 40, 50? Câți ani ai?
Ai copii mari, ce contează? Care e fixismul aici, dragii mei, trezirea? Care e fixismul? Să nu uitați ce am zis mai devreme despre Uranus, da? Și dacă aveți 70, tot aveți dreptul să faceți ce vreți cu viața voastră, mai ales la 70 când trebuie să mai dați explicații nimănui, da? Poți să iubești fără frică. De ce să nu te deschizi doar pentru că ți-e frică să nu fii din nou trădat? E, ce să-ți povestesc, viața e cu de toate. Așa că mare grijă să nu cumva să... Aici să nu existe un soi de, mie vine să spun așa, ca un fel de cerc vicios pentru unii dintre voi, din punct de vedere, nu știu, mental sau a ceea ce vă atrage pe voi. Pentru că aici vi se cere eforturi să vă dați seama, nu cumva, pentru că aici avem iubire neîmpărtășită, nu cumva tu ești deschis și te atrage, de ce nu, sau vezi o oportunitate, azi de monede, doar lângă persoanele care nu știu dacă neapărat sunt inaccesibile sau sunt cele care nu... Cu cât te refuză mai mult sau nu știu, da, poate să fie, e o chestie. Fiecare dintre noi suntem atrași de lucruri diferite, da, la anumite persoane. Cel indisponibil în cazul femeilor, băiatul rău, da, cum se zice, sau ăla, șmecherașul, care poate să fie o persoană care nu te va putea iubi cum îți dorești tu să te iubească. Întotdeauna te va trăda într-un fel sau altul. Sau bărbații cărora le plac femeile sau sunt atrași întotdeauna și vor să construiască doar relații cu femeile care sunt așa, nu știu, sexoase, pentru că taurii se ghitează foarte mult după toate cele 5 simțuri. Un taur nu se lasă atras de o femeie, de exemplu, sau mă rog, de un bărbat, doar pentru că are un motiv sau două. Nu, la taur trebuie să fie complet, trebuie să existe fizic, trebuie să existe miros, trebuie să existe gust la acea persoană, trebuie să existe chimie, să-i bată inima, să-l doară stomacul. Deci are foarte multe chestii. Cele 5 simțuri îi aparțin taurului. Așadar, când găsește o persoană de genul ăsta, se poate deschide taurul, însă în momentul în care se deschide și nu conștientizează că el investește, însă celălalt dă semnale că e trădător și nu se oprește la timp, aici este marea problema taurului. Și de-aia vorbim despre iubire necorespunzătoare. Doamne, nu găsești persoane cu care să construiești în realitate sau cu adevărat, pentru că tu ești captiv doar în a te deschide față de persoanele care nu sunt disponibile la fel ca tine. Fă un efort să vezi acest lucru, trezirea. Fă un efort să schimbi acest lucru, Uranus, turnul. Nu pot zic altceva. Wow! Hai să vedem mai departe alte mesaje pentru voi. Ok? Au sărit 2. Avem leul care vorbește despre forță și succes. Avem logodnicul sau soțul și căsătoria. Aici pentru unii dintre voi avem marele preot aici, deci este foarte clar că aici ori este cu pirostrii, ori este cu o construcție, ori este despre o despărțire. Există toate 3 variantele. Și avem luna, vorbim despre cicluri de schimbări. Ui! Luna este cartea fricilor, este cartea trecutului, este cartea reprimărilor, toleranță avem aici, este cartea secretelor, de ce nu, pentru unii dintre voi, poate că
se vor dezvălui anumite secrete care vă vor face să luați anumite decizii. Nu neapărat secrete, ci lucruri ascunse, cumva, care nu le vedeați. În lumina lunii nu vedem cu claritate. Da. La capătul cărților avem Ancora, care spune stabilitate și siguranță. Taurul întotdeauna va căuta stabilitate și siguranță în viața lui, însă problema este dacă nu o caută unde trebuie. Aici vorbim despre faptul că ai atât de multă forță să poți să ai câștig de cauză sau să poți să câștigi, să ieși învingător în această poveste de trădare și așa mai departe, sau această traumă care ți-a rămas trecutul, avem aici luna, trauma care ți-a rămas în legătură cu fostul partener care te-a trădat continuu, însă e momentul să începi să vezi anumite lucruri și să conștientizezi că trebuie să renunți la anume moduri în care te relaționezi. Da. Ups, avem o carte care s-a întors. Avem înconjoară-te de iubire. Primul mesaj. Finalurile sunt inevitabile. Foarte interesant pentru că am văzut două cărți pe care le-am văzut și la berbec. Nu știu dacă aveți de-a face cu un berbec. Și avem așteptări. Nu căuta aprobarea nimănui. Acum, dragii mei, voi știți, dacă voi nu ieșiți din această relație, da? Pentru cei una dintre variantele pe care le-am spus, doar pentru că ați construit casă, masă, copii mari și așa mai departe, chiar dacă știți că aveți de-a face cu un trădător sau invers, da? Tu, dacă ești partenerul taurului și tot stai și accepti de la el să te trădeze, aici vorbim despre ce aștepți tu să se schimbe, pentru că aici ca și cum aștepți, lasă că o să-i vină minte la cap o dată, lasă că o să îmbătrânească, lasă că... Ok, nu trebuie nici să cere aprobarea nimănui, nu trebuie nici să neapărat să faci aici oala sub presiune cu turnul, să arunci totul în aer, nici nu trebuie să faci cine știe ce, atât să-ți spui adevărul, atât să fii foarte sincer cu tine. Finalurile sunt inevitabile, indiferent cât de mult ți-ai dorit tu să nu se schimbe situația ta a stabilității și a siguranței. Ce înseamnă iubire pentru tine? Ce înseamnă o relație pentru tine, de fapt? Care e concepția ta despre iubire și relații? Pentru că aici se spune să te înconjori de iubire. Unde e iubirea în contextul ăsta? Nu eu te întreb, toate cărțile mă fac să te întreb. Omoară-ți dragonii, omoară toate fricile. Dragonii sunt fricile noastre care ne mențin acolo doar pentru că și eu ce o să fac de acum înainte, ca și cum mai bine cu rău decât fără rău. Acum, dragii mei, să mă înțelegeți, eu nu sunt nimeni care să dau un sfat altor persoane. Nu. Nu consider că sunt îndreptățită să dau sfaturi. Eu când dau un sfat sau mă vedeți așa foarte focoasă, eu o fac pentru că am trecut printr-o viață, n-am trecut degeaba prin ea, credeți-mă. Am aproape 50 de ani, dar mi-am trăit viața din plin și am învățat de toate din această viață. Ceea ce eu încerc să transmit când dau un sfat, da, cu toate că nu simt că sunt nimeni valabil ca să dau un sfat, însă atunci când dau un sfat, o fac pentru ca acea persoană să încerce să găsească forța interioară în care să spună: nu trebuie să fac ce îmi zice fata asta, trebuie doar să fac o introspecție interioară și să mă întreb eu pe mine: Doamne, sunt într-adevăr mulțumită de viața pe care o am? Atât, răspundeți la întrebările astea. Eu nu voi spune niciodată luați aceste sfaturi și faceți cu ele
folosiți-le pentru că o să vă fie, nu știu, mai bine. Nu! Mesajele le dau, sfaturile le dau pentru a vă putea chestiona singuri, a vă putea pune întrebări voi singuri, da? Să vă puneți în dubii propriile voastre credințe și așa mai departe. Pentru, hai să spunem, o altă variantă pe care aș putea să o găsesc la aceste ultime mesaje, aș putea să spun că iubirea este cea mai importantă, dragii mei, indiferent că aici am fost trădați sau suntem trădători. În această viață nu există doar stabilitate din punct de vedere material, și din nou vorbesc din experiență proprie, nu vorbesc din povești. Este o persoană coerentă, este persoana care știe că totul se termină într-o zi, finalurile sunt inevitabile, noi o să murim într-o zi, nu o să fim eterni pe această planetă, așadar cu cât mai mult refuzăm să ne înconjurăm de iubire și de persoane care merită ceea ce noi avem în sufletul nostru și nu doar merită siguranță sau nu doar să căutăm siguranță și stabilitate, ci și emoții, sentimente și să conștientizăm din start că totul are o, cum se spune, că tot în spaniolă mi iese mie, o dată de expirare, dacă vreți, da? Ca la iaurturi. Să învățăm să ne trăim viața, să nu mai refuzăm lucruri în această viață și să ne o trăim fără să dăm o explicație nimănui și fără să avem așteptări de va fi pentru toată viața. Ești sufletul meu sau ești geamănul meu sau ești alte tâmpenii de genul ăsta, da? Faceți curat în fricile voastre. Care sunt cele mai mari frici ale voastre? Dacă cea mai mare frică să intri într-o altă relație este să nu fii trădat din nou, țin să te anunț că în prima relație în care intri vei fi trădat din nou, până nu te faci bine. Nu mai am altceva pentru voi. Ne vedem data viitoare. Ciao!